Salut! Ai simțit vreodată că există o flacără interioară gata să se stingă, dar în același timp ai știut că ceva mai mare te așteaptă dincolo de durere? Imaginează-te în centrul unui univers pulsant, unde fiecare suflare poartă o energie capabilă să trezească un potențial de neimaginat. Tu, ales pentru o misiune unică, mergi între umbre, dar misiunea ta nu va fi niciodată clintită de întuneric. De-a lungul acestui conținut, vom explora cum durerea, paradoxal, se transformă în lumină și inițiază o adevărată alchimie spirituală. Poate ești obosit de promisiuni goale, de sfaturi generice, care sună îndepărtate de realitatea ta. Aici vom vorbi despre experiențe reale, cum durerea unui ales poate fi punctul de plecare pentru o transformare profundă. Vei descoperi că nu ești singur. Există o frecvență de vindecare care plutește deasupra noastră, gata să fie sintonizată. Această invitație este pentru a îmbrățișa conștientizarea că există un scop mai mare, chiar și atunci când totul pare să conspireze împotriva ta. Pregătește-te să te afunzi în misterele universului care rezonează în fiecare celulă a ființei tale. Vom vorbi despre trezire, despre cum energia acestui apel interior impulsionează călătoria, conducându-te către o vindecare autentică și o viață de plenitudine. Este timpul să-ți ridici vibrația, să-ți ridici frecvența, pentru ca lumina să devină ghidul tău chiar și în cele mai întunecate ore. Rămâi cu mine până la sfârșit, pentru că îți promit să dezvălui cum sincronicitățile apar exact atunci când permitem Universului să ne arate noi căi. Vom fi tovarăși în această traversare, învățând să identificăm semne, să cultivăm obiceiuri care întăresc spiritualitatea și conștientizarea misiunii noastre. La sfârșit, vei avea în mâini o hartă pentru a transforma durerea într-un portal de ascensiune. Gata să începi această călătorie? Dacă la un moment dat simți că ceva nu rezonează sau dorești ajustări la această invitație, spune-mi, vreau să te simți complet primit. În caz contrar, să mergem mai departe și să dezvăluim împreună secretele care vor face misiunea ta să înflorească. Poate suna mistic, dar adevărul este că aleșii nu vin cu o aură deasupra capului sau nu plutesc pe undeva. Sunt oameni ca mine și tine, plini de îndoieli, dureri, greșeli și căderi. Diferența este că, la un moment dat în viață, simt un apel interior pe care nu-l mai pot ignora. Ceva pulsează în piept, ca o energie vie șoptindu-le. Ai venit pentru o misiune. Acest apel nu vine cu un manual de instrucțiuni, dar aduce cu sine o forță aproape supranaturală. Aleșii poartă spiritualitatea în piele, chiar dacă nu știu să numească asta. Sunt aceia care, chiar în tăcere, emit o lumină care mișcă totul din jur și de aceea atrag atenția. Chiar fără să vrea, se înșeală cine crede că alesul este întotdeauna cineva pe scenă, cu reflectoare și aplauze. Cel mai adesea este acela care ascultă în profunzime, care ține mâna în mijlocul furtunii, care înțelege durerea celuilalt ca și cum ar fi a lui. Sunt vindecători, mentori, profesori ai sufletului, care învață chiar și fără să deschidă gura. Misiunea lor nu trebuie să fie grandioasă în ochii lumii, ea este grandioasă în frecvența Universului, pentru că unde trec, lasă în urmă semințe de transformare. Spiritualitatea lor nu este în discurs, ci în prezență. O prezență care alină, care trezește, care vindecă. Chiar dacă în aparență par discreți, există un foc în ei care nu se stinge niciodată. Mulți dintre ei nici măcar nu știu că sunt aleși. Trăiesc crezând că sunt doar prea sensibili, diferiți sau chiar greșiți, pentru că simt atât de mult. Dar cu timpul încep să realizeze că nu sunt slabi, pentru că se emoționează ușor, ci puternici, pentru că susțin invizibilul. Conștientizarea se extinde și ei încep să vadă că durerea lor nu a fost degeaba, a fost pregătire. Fiecare rană i-a făcut mai empatici, mai umani și mai conectați cu misiunea pe care Universul a desenat-o special pentru ei. Trezirea începe aici, când ei încetează să se mai învinovățească pentru că sunt diferiți și încep să accepte că sunt exact așa cum trebuie să fie. Alesul are o conexiune unică cu energia universală. Chiar și în mijlocul haosului, ceva în el știe că există un scop mai mare care ghidează totul.
De aceea, chiar dacă nu înțelege de ce el continuă, el simte. El are încredere. Poate călca în strâmb, poate cădea, poate chiar renunța temporar, dar întotdeauna se întoarce. Pentru că ceva îl trage înapoi spre centru, spre esență. Este ca și cum universul nu îl lasă să uite, hei, tu ai o misiune. Și treptat, el realizează că spiritualitatea nu este doar meditație sau rugăciune, este a fi prezent, a fi un canal de lumină în cotidian. Chiar și în cele mai simple sarcini, ei au un rol invizibil, dar puternic. Uneori sunt mame care vindecă cu privirea, prieteni care spun exact ceea ce aveam nevoie să auzim, lideri tăcuți care schimbă mediile cu propria lor frecvență. Și când durerea vine, pentru că ea vine, este ca și cum universul ar spune, ești gata pentru următorul nivel. Aleșii trăiesc într-un ciclu continuu de trezire și transformare, și cu cât se trezesc mai mult, cu atât văd durerea celuilalt ca o extensie a propriei lor dureri. Sunt poduri vii între cer și pământ, între vizibil și invizibil. Și aceasta, prietene, nu este puțin lucru. Dacă există o întrebare care răsuna în inima celor care poartă o misiune, aceasta este: de ce doare atât de mult? Răspunsul, deși inconfortabil, este eliberator. Aleșii suferă pentru că trăiesc într-o lume care încă nu a învățat să facă față luminii. Și unde este lumină, este și umbră. Spiritualitatea nu scutește pe nimeni de durere. Ea oferă doar instrumente pentru a trece prin ea cu mai multă conștientizare. Alesul poartă o frecvență ridicată și aceasta deranjează. Deranjează pe cei care încă sunt adormiți, prinși în modele de frică, control și ego. Și cu cât această lumină strălucește mai mult, cu atât întunecul se agită mai mult. Este ca și cum ai aprinde o lanternă într-un subsol uitat. Ceea ce era ascuns apare. Suferința vine sub forma de respingere, critică, izolare. Adesea, aleșii sunt înțeleși greșit, acuzați că sunt prea sensibili, prea intensi, prea diferiți. Dar ceea ce puțin realizează este că ei simt totul mai adânc pentru că au venit să vindece nu doar pe ei înșiși, ci și părți ale umanității. Și aceasta, bineînțeles, are un preț. Este ca și cum ar trăi în două realități în același timp, cea materială, cu regulile și cerințele ei, și cea spirituală, care cere prezență, coerentă și dragoste la niveluri mai profunde. Această dualitate, acest mers și venit, epuizează, dar și întărește. Există un adevăr dur, dar esențial. Cu cât misiunea este mai mare, cu atât purificarea este mai mare. Universul îl pregătește pe ales prin durere, nu din cruzime, ci din necesitate. Este durerea care sparge ego-ul, care distruge măștile, care împinge spre interior. Fără această scufundare, nu există transformare. Este în această frecare între lumină și umbră că se naște adevărata conștientizare. De aceea, suferința nu este un pedeapsă, este un portal. Și chiar dacă alesul nu înțelege acest lucru imediat, universul continuă să șoptească, ai încredere. Și aceasta face parte. Spiritualitatea nu promite ușurință, dar oferă un scop. Și când înțelegi că durerea are un sens, ea nu mai cântărește atât de mult. Ea devine un instrument, devine un semn, devine un pod. Alesul începe să realizeze că fiecare lacrimă a fost o pregătire pentru ceva mai mare. Și chiar când lumea îl respinge, energia universului îl primește. El învață să se alimenteze din interior spre exterior și această schimbare schimbă totul. Durerea încă vine, dar acum ea învață. Și în loc să paralizeze, împinge spre misiune. O misiune care implică a servi, a vindeca, a trezi, chiar și când propria inimă încă este în reconstrucție. Așadar, dacă simți că suferi mai mult decât normalul, că trăiești între extreme, că lumina ta atrage priviri ostile, poate că nu ești pierdut, ci pe drumul cel bun. Aleșii nu suferă pentru că sunt greșiți. Suferă pentru că au venit să redefinească ceea ce este corect. Au venit să provoace modele, să rupă cicluri și să arate noi posibilități. Da, și da, acest lucru deranjează pe mulți oameni, dar de asemenea inspire. Și când frecvența se schimbă, când durerea se transformă în învățare, universul începe să conspireze într-un mod imposibil de ignorat. Durerea, oricât de crudă ar părea,
Este o stăpână implacabilă care nu ne lasă să fugim de noi înșine. Pentru cel ales, ea nu este doar suferință, este un apel la trezire. Este ca un șoc care te trezește din somnul adânc al ignoranței și aduce claritate spirituală. Energia care părea dispersată începe să se concentreze, iar o nouă conștiință apare. Această conștiință lărgește viziunea dincolo de fizic, se conectează cu esența și activează o transformare invizibilă, dar puternică. Astfel, durerea încetează să mai fie o povară și devine un portal către evoluția interioară. Imaginați-vă că trupul și sufletul vostru sunt instrumente acordate pentru a primi lumina Universului. Când durerea lovește, este ca și cum s-ar dezacorda, ceea ce generează disconfort, bineînțeles, dar și momentul perfect pentru a găsi un nou ton. Este în vulnerabilitate că energia se recalibrează și spiritul se întărește. De aceea, durerea nu trebuie privită ca un inamic, ci ca un semnal că ceva mai mare este în curs. Fiecare lacrimă poate fi văzută ca o picătură care curăță frecvența, pregătind pentru un salt cuantic de conștiință. Mulți aleși relatează că, în mijlocul suferinței, au început să simtă o prezență mai intensă, ca o lumină slabă care nu se stinge. Este universul răspunzând subtil la apelul lor interior. Conexiunea devine mai puternică, intuiția mai ascuțită, iar căile încep să se deschidă în moduri neașteptate. Durerea deschide spațiu pentru ca aceste răspunsuri să ajungă uneori în vise, alteori în semne din viața de zi cu zi. Această trezire aduce speranță, chiar dacă procesul pare lung și solitar. De aceea, cineva care trece prin această experiență trebuie să înțeleagă: durerea este transformatoare pentru că activează un proces alchimic în inima ființei. Ea purifică, distruge vechiul și permite nașterea noului. Nu există transformare reală fără această uzură. Universul acționează ca un sculptor răbdător, modelând lumina pe care o purtați, șlefuindu-vă darurile, ridicându-vă frecvența pentru ca să vă puteți îndeplini misiunea. Spiritualitatea se revelează atunci nu ca o fugă de durere, ci ca o dans cu ea. Și iată o invitație practică. În loc să rezistați suferinței, încercați să o primiți cu curiozitate. Întrebați-vă ce vrea să vă arate, unde doare, dincolo de fizic, ce învățătură este ascunsă. Respirați adânc, permiteți ca energia luminii să pătrundă în umbră și observați cum se schimbă frecvența. Este un exercițiu care poate părea simplu, dar generează rezultate profunde atunci când este practicat în mod regulat. După toate, durerea, când este înțeleasă, este cheia pentru trezirea imposibilului. Când durerea celui ales începe să trezească conștiința, ceva magic se întâmplă. Universul răspunde. Acest răspuns nu vine cu un tunet sau un spectacol, ci într-un mod subtil și delicat, aproape ca un șoaptă pe care doar cine este atent o poate percepe. Sincronicitățile încep să apară, acele coincidențe care nu sunt coincidențe, ci semne clare că suntem aliniați cu frecvența corectă. O carte apare la momentul potrivit, o conversație neașteptată are loc, un gest mic aduce un mesaj profund. Este universul arătându-ne că este prezent, că misiunea este reală. Pe lângă sincronicități, mentori și ghizi spirituali se apropie în moduri discrete, dar ferme. Nu întotdeauna sunt oameni, dar pot fi animale, simboluri sau chiar senzații de confort și protecție care apar când avem cea mai mare nevoie. Această conexiune intensă cu spiritualitatea face ca intuiția să înflorească, ca un al șaselea, simț care începe să funcționeze la putere maximă. Cel ales începe să perceapă că răspunsurile nu sunt în afară, ci în interiorul său și că universul conspiră întotdeauna în favoarea sa, chiar și când totul pare dificil. Acest schimb cu universul creează un fel de alchimie spirituală, unde suferința începe să se transforme în creștere și învățare. Durerea încetează să mai fie o povară și devine combustibil pentru misiune. Cel ales învață să recunoască modelele care îl țineau prizonier și să le elibereze cu dragoste. Este ca și cum energia vindecării ar curge în toate direcțiile, curățând blocajele și ridicând vibrația la o frecvență unde totul devine posibil. Transformarea începe să aibă loc din interior spre exterior, iar universul acționează ca un partener tăcut, dar puternic.
De aceea, este fundamental să cultivăm prezența și atenția deplină pentru a capta aceste semne. Meditațiile, practicile de autoobservare și momentele de tăcere sunt instrumente esențiale pentru cei care doresc să aprofundeze această conexiune. Citirea cărților precum Puterea prezentului de Eckhart Tolle sau Trezește gigantul, Tin Tin de Tony Robbins, poate ajuta la înțelegerea mai bună a acestui flux energetic și la trezirea conștiinței. Cu cât cel ales se predă mai mult acestui dans cu universul, cu atât devine mai evident că nimic nu se întâmplă întâmplător. Răspunsul universului este o invitație la încredere și predare. Chiar dacă durerea pare intensă și răspunsurile întârzie să vină, chemarea interioară nu se stinge. Energia misiunii pulsează puternic, iar universul, cu înțelepciunea sa infinită, îndreaptă totul la momentul potrivit. Știind că nu suntem singuri și că există un plan mai mare, face toată diferența pentru a continua să mergem cu curaj, chiar și în momentele de cea mai mare întunecare. După toate, imposibilul începe să devină posibil când acceptăm acest parteneriat divin. Când durerea începe să se transforme în învățare, corpul energetic al celui ales trece printr-o adevărată recalibrare. Chakrele, care funcționează ca centre de energie, încep să se rotească la frecvențe diferite, activând zone care erau înainte adormite. Această mișcare generează o ridicare a vibrației interioare, ceea ce se reflectă în sănătatea fizică, emoțională și spirituală. Este comun să simți valuri de căldură, furnicături sau chiar senzații de expansiune prin corp, semne clare că energia curge și codurile ADN-ului sunt activate, eliberând potențiale ascunse. Această activare energetică aduce o conexiune mai clară cu ghizii spirituali și dimensiunile superioare. Cel ales începe să perceapă prezențe și să primească mesaje care înainte păreau îndepărtate sau inaccesibile. Comunicarea cu aceste planuri are loc în mod natural, ca și cum universul ar vorbi direct cu inima, hrănind misiunea și întărind conștiința. Această sintonizare trezește daruri și abilități care pot părea supranaturale, dar care sunt, de fapt, expresii ale potențialului latent în fiecare dintre noi. Adesea, aceste transformări provoacă schimbări în rutina zilnică, în comportament și chiar în percepția timpului. Ritmul încetinește, prioritățile se schimbă, iar cel ales începe să trăiască în sintonizare cu timpul spiritual, care nu este liniar. Aceasta înseamnă că trecutul, prezentul și viitorul se împletesc, aducând învățături și perspective care ajută la mersul cu mai multă ușurință. Spiritualitatea încetează să mai fie un concept îndepărtat pentru a deveni o experiență zilnică, care hrănește energia vitală și extinde conștiința într-un mod continuu. Pentru a potențializa aceste schimbări, practicile precum meditația, vizualizarea și lucrul cu cristale și sunete sunt aliați puternici. Un exercițiu simplu pentru a începe este meditația focalizată pe chakre, vizualizând lumini colorate care se rotesc și curăță fiecare centru energetic. Acest lucru ajută la menținerea frecvenței ridicate și la integrarea transformărilor la toate nivelurile ființei. Spiritualitatea, în acest context, este o călătorie de autodescoperire și vindecare, unde energia universului se manifestă în viața de zi cu zi cu mai multă intensitate. În final, această transformare energetică și spirituală nu este o destinație, ci un proces continuu. Fiecare etapă aduce provocări și descoperiri, care împing cel ales la noi, înălțimi de conștiință și dragoste. Misiunea evoluează împreună cu el, iar frecvența pe care o emite devine un far pentru mulți din jur. Este un ciclu de lumină, durere, vindecare și trezire care se împletesc, arătând că adevărata transformare are loc atunci când îmbrățișăm energia care ne conectează cu universul. Când cel ales trece prin această transformare energetică și spirituală, schimbarea nu rămâne doar în interiorul său, ea rezonează în tot mediul său înconjurător. Persoanele apropiate încep să simtă această nouă frecvență, adesea fără să înțeleagă exact ce se întâmplă. Este ca și cum o lumină invizibilă ar atinge inimile și ar deschide porți interioare. Prietenii, familia și colegii pot percepe o trezire, o invitație,
de a se uita în interior și de a vindeca rănile vechi. Această expansiune nu se întâmplă întâmplător, ci pentru că energia ridicată a celui ales acționează ca un catalizator pentru vindecarea colectivă. În plus, această transformare a celui ales are un efect de domino, un fel de trezire în lanț, care ajută la ridicarea conștiinței colective. Când o persoană se schimbă, ea creează valuri care ajung la medii și grupuri, împingând alții să își caute propriul drum de vindecare și autocunoaștere. Adesea, conflictele sunt rezolvate, vechile supărări sunt transformate, iar relațiile capătă o nouă profunzime. Misiunea celui ales, prin urmare, nu este doar personală, ea rezonează în viața multora, contribuind la ridicarea frecvenței generale a planetei. Este comun ca în mijlocul acestui proces, cel ales să atragă persoane care, de asemenea, sunt în căutarea transformării. Aceste conexiuni sunt esențiale pentru creșterea mutuală și pentru întărirea misiunii spirituale. În cercurile de vindecare, grupurile de meditație sau chiar în întâlniri informale, această energie împărtășită amplifică trezirea. În plus, cel ales învață să recunoască că nu este singur, ceea ce întărește încrederea și curajul de a continua să facă față provocărilor care apar. Indiferent cât de intens este impactul, este important să ne amintim că fiecare are timpul și ritmul său. Cel ales nu ar trebui să se supraîncărce încercând să salveze lumea imediat. Misiunea este să trezească prin exemplu, prin lumina pe care o iradiază și prin vindecarea care are loc din interior spre exterior. Răbdarea și dragostea de sine sunt instrumente fundamentale pentru a menține frecvența ridicată și pentru a permite ca transformarea naturală să aibă loc în mediul înconjurător într-un mod organic, fără presiune sau anxietate. Această expansiune a conștiinței colective aduce un sentiment profund de apartenență și de responsabilitate. Cel ales începe să înțeleagă că face parte dintr-un întreg mai mare, un univers în continuă mișcare și evoluție. Și că lumina sa, chiar dacă uneori pare mică, este esențială pentru echilibrul și vindecarea planetei. Prin acceptarea acestei adevăruri, el găsește puterea de a continua, știind că fiecare pas pe calea spirituală este un pas către un viitor mai luminat pentru toți. În călătoria celui ales, cel care provoacă durerea este adesea văzut ca un răufăcător și, desigur, în multe cazuri, suferința este reală și profundă. Totuși, spiritual, această durere nu apare din întâmplare sau dintr-o pedeapsă divină. Universul aduce aceste situații ca oportunități de trezire, nu pentru a pedepsi. Cel care rănește poate îndeplini, de fapt, un rol esențial pentru transformarea celui ales, chiar dacă acest lucru este greu de acceptat. Acest schimb energetic, indiferent cât de dureros, este o lecție de creștere pentru ambele părți, o invitație la pocăință și evoluție. Este comun ca cel care provoacă durerea să simtă în intimitatea sa neliniști, vise și semne care indică necesitatea unei schimbări. Universul nu lasă să scape cine are nevoie să învețe, iar provocările externe reflectă conflictele interne nerezolvate. Adesea, această persoană se află la o frecvență mai joasă, inconștientă de impactul acțiunilor sale, dar trezirea poate începe tocmai din aceste experiențe. Durerea, prin urmare, funcționează ca o oglindă, arătând ce trebuie transformat atât în interior, cât și în exterior. Vindecarea și trezirea nu se întâmplă întotdeauna rapid, iar absența unei pedepse imediate poate părea o nedreptate. Totuși, spiritualitatea ne învață că totul are timpul și scopul său. Universul oferă multiple șanse pentru ca pocăința și schimbarea să aibă loc, iar răspunsul la aceasta se află în conștiința extinsă. Când persoana care a cauzat durerea începe să se deschidă către această lumină, ciclul poate fi rupt, iar frecvența poate fi ridicată, promovând un impact pozitiv nu doar pentru ea, ci pentru întregul sistem energetic implicat. Pentru cel ales, înțelegerea rolului celuilalt este un exercițiu de compasiune și dezlipire. Este o oportunitate de a elibera greutatea, supărarea și de a recunoaște că adevărata vindecare vine din interior. Desigur, a ierta nu înseamnă a uita sau a permite abuzuri, ci a înțelege că durerea poate fi transformată în învățare și eliberare.
Această postură ridică conștiința și întărește energia, diminuând puterea pe care suferința o exercită asupra sufletului. Astfel, cel ales se plasează în poziția de maestru și nu de victimă. Această înțelegere deschide spațiu pentru ca misiunea să-și continue cursul cu mai multă ușurință și focus. Universul, înțelept și răbdător, continuă să trimită semne pentru ca toți cei implicați să se poată trezi și să crească. Și chiar dacă calea este plină de provocări, știind că durerea are un scop mai mare, ajută la găsirea forței de a continua. După toate, în jocul spiritualității, fiecare rol este fundamental pentru evoluție, iar durerea este un pod care conectează întunecul cu lumina, o invitație pentru trezirea imposibilului. După ce a trecut prin focul durerii și al trezirii, cel ales începe să simtă o chemare diferită, mai clară și mai profundă. Este ca și cum o nouă misiune ar apărea, născându-se din cenușa transformării. Această misiune poate implica dezvoltarea unor abilități care erau înainte adormite, cum ar fi capacitatea de vindecare, intuiția ascuțită, sau chiar daruri mai subtile, cum ar fi mediul sau darul cuvântului. Universul, în înțelepciunea, sa deschide uși pentru ca aceste talente să înflorească, pregătind cel ales să-și îndeplinească scopul cu mai multă claritate și lumină. Acest nou scop nu este doar o chestiune de acțiuni externe, ci o reorientare internă a energiei și a conștiinței. Cel ales percepe că misiunea sa este conectată cu ajutarea altora să se trezească și să-și transforme propriile dureri în învățare. Crearea de metode de ajutor, fie prin terapii, învățături sau simple gesturi de dragoste, devine parte a rutinei și a esenței. Este o chemare de a fi un ghid, un far care luminează căi înainte întunecate, arătând că vindecarea este posibilă și că lumina este în interiorul fiecăruia. Este comun ca în această fază cel ales să experimenteze o sensibilitate energetică mai mare, simțind frecvența mediului și a persoanelor din jurul său într-un mod intens. Această percepție ascuțită este un dar și o provocare, deoarece necesită echilibru și protecție. Tehnici de ancorare, cum ar fi mersul desculț în natură sau meditația cu cristale, ajută la menținerea energiei ferme și a focusului pe misiune. Dezvoltarea acestor daruri necesită practică și răbdare, dar fiecare pas făcut aduce mai multă încredere și stăpânire a energiei interne. În plus, trezirea acestor daruri spirituale deschide spațiu pentru ca cel ales să creeze noi forme de conexiune cu Universul și cu umanitatea. Acest lucru se poate manifesta în crearea de grupuri de studiu, lucrări voluntare sau chiar în utilizarea rețelelor sociale pentru a împărtăși mesaje de lumină și transformare. Important este ca scopul să fie aliniat cu frecvența misiunii, menținând integritatea și angajamentul față de vindecarea și trezirea colectivă. Fiecare acțiune devine o extensie a energiei luminii care pulsează în inima celui ales. În final, acest nou scop aduce un sentiment de împlinire și responsabilitate. Cel ales înțelege că, deși misiunea poate fi provocatoare, ea este și o oportunitate de a servi cu dragoste și conștiință. Durerea care odată a rănit se transformă în combustibil pentru a lumina calea celorlalți, iar frecvența înaltă devine un canal pentru expansiunea conștiinței universale. Astfel, ciclul durerii, vindecării și luminii se completează, arătând că imposibilul poate într-adevăr să fie trezit. Aleșii nu poartă aer de perfecțiune sau supranaturalitate. De fapt, forța lor stă tocmai în umanitatea care îi face unici. Ei au o prezență remarcabilă, care nu se impune prin forța fizică, ci prin energia pe care o emit. Această prezență deseori trezește ceva profund în oamenii din jur. O invitație de a privi în interior și de a reflecta asupra propriilor vieți. Această conexiune adevărată și autentică transformă mediile, făcându-le mai ușoare și mai deschise pentru creștere și vindecare. Una dintre cele mai puternice caracteristici ale aleșilor este ascultarea profundă și empatică. Ei știu să asculte nu doar cuvintele, ci și tăcerile, durerile netrăite și emoțiile ascunse. Această capacitate merge mult dincolo de o simplă conversație. Este o ascultare a sufletului care generează încredere și primire.
Persoanele apropiate simt această energie și se deschid în mod natural, găsind în ales un port sigur unde pot fi adevărate. Această empatie este una dintre instrumentele esențiale pentru îndeplinirea misiunii spirituale. În plus, aleșii mențin o conexiune intimă cu natura și universul. Adesea găsesc într-o plimbare pe o potecă, în contactul cu plantele sau în simpla observare a cerului, o reîntâlnire cu esența lor și cu energia care îi susține. Această legătură întărește conștiința și ajută la recalibrarea frecvenței atunci când apar dificultăți. Este ca și cum universul ar vorbi prin natură, reamintindu-ne că toți suntem partea unui întreg mai mare și că vindecarea începe cu această percepție. Un alt punct remarcabil este forța interioară pe care o dezvoltă alesul, în special în fața durerii. Chiar și când pare că lumea se prăbușește, ei găsesc resurse în interiorul lor pentru a merge mai departe. Această rezistență nu este încăpățânare, ci izvorăște din dragostea pentru misiune și din încrederea în transformare. Este o strălucire care nu se stinge, nici chiar în cele mai întunecate nopți, și care inspirează pe cei din jur să caute și ei lumina. Acest curaj subtil este un diferențiator care îi face exemple vii ale puterii conștiinței. În cele din urmă, aleșii trăiesc într-un ritm diferit, conectat la timpul spiritual, care nu urmează regulile ceasului obișnuit. Ei știu că evoluția are loc la timpul potrivit pentru fiecare suflet și că forțarea proceselor aduce doar mai multă rezistență. Această răbdare este un dar, deoarece permite menținerea unei frecvențe interne înalte, chiar și în fața provocărilor. Ei sunt, prin urmare, faruri de lumină în mijlocul furtunii, arătând că spiritualitatea este o călătorie de învățare constantă și transformare continuă. A fi un ales nu este o medalie de etalat sau un titlu pentru a fi pus pe un piedestal. Dimpotrivă, este o chemare pentru a purta o responsabilitate profundă, care necesită umilință și angajament zilnic. Această responsabilitate se manifestă în grija pentru propria energie, în cultivarea luminii interioare și în căutarea constantă a evoluției conștiinței. Cine trăiește această misiune știe că fiecare acțiune, cuvânt și gând reverberează nu doar în sine, ci în întregul univers din jur, creând valuri care pot atât vindeca cât și răni. De aceea, alesul nu trebuie să se plaseze deasupra celorlalți, ci să servească drept inspirație pentru ca fiecare persoană să-și trezească propria lumină. El știe că nu deține adevărul absolut, ci este un canal prin care trece energia vindecării și a trezirii. Această conștiință ajută la menținerea egoului în echilibru, evitând riscul vanității sau aroganței care pot devii de la misiunea mai mare. Adevărata forță spirituală stă în capacitatea de a se conecta cu vulnerabilitatea și de a fi autentic, arătând că calea trezirii este, înainte de toate, o călătorie umană. În plus, responsabilitatea spirituală implică a fi un exemplu de transformare și coerentă. Alesul este chemat să practice ceea ce propovăduiește, să-și transforme durerea în învățare și lumina în acțiune. Aceasta nu înseamnă perfecțiune, ci disponibilitate de a învăța, de a corecta trasee și de a continua să avanseze cu umilință. Această postură întărește frecvența energetică și generează încredere în oamenii care însoțesc această călătorie, creând un mediu propice pentru trezirea colectivă și extinderea conștiinței. Angajamentul față de responsabilitatea spirituală trece și prin grija pentru mediu și pentru toate ființele care împărtășesc planeta. Conexiunea cu universul și cu frecvența luminii ne amintesc că totul este interconectat și că mici atitudini pot avea impacturi profunde. Alesul simte această legătură și acționează în armonie cu binele suprem, fie prin practici durabile, respect pentru diferențe sau promovarea păcii și a iubirii. Astfel, misiunea devine cuprinzătoare, implicând atât lumea interioară cât și cea exterioară. În cele din urmă, înțelegerea responsabilității spirituale este acceptarea faptului că drumul este lung și provocator, dar și plin de recompense profunde. Este o invitație zilnică de a te trezi, de a crește și de a lumina, transformând durerea în lumină și conștiința în acțiune. Această responsabilitate este un dar al universului.
care are încredere în ales pentru a ajuta la ridicarea frecvenței planetei și pentru a ghida alții în călătoria trezirii. A fi ales este mai presus de toate un angajament sacru față de evoluția tuturor. De-a lungul acestei călătorii, devine clar că toți avem potențialul de a trece prin procesul de transformare pe care alesul îl experimentează. Durerea, oricât de dificilă ar fi, este un portal care ne poate conduce la o trezire mai profundă a conștiinței. Fiecare provocare aduce oportunitatea de a ne ridica frecvența, de a ne conecta cu lumina Universului și de a ne extinde câmpul energetic. Nu contează dacă te recunoști ca ales sau nu. Spiritualitatea ne amintește că misiunea de a te trezi este universală, o invitație deschisă pentru toți cei care doresc să urmeze calea vindecării și a transformării. Reflectarea asupra acestui lucru este și înțelegerea faptului că durerea nu trebuie evitată sau negată, ci înțeleasă și folosită ca instrument de creștere. Este comun să încercăm să fugim de suferință, dar când ne uităm la ea cu curaj și deschidere, ceva nou poate apărea. O energie reînnoită, o lumină care răsare din adâncul pieptului și o conștiință extinsă. Această trezire este un proces natural al Universului, o dans între lumină și umbră, care ne împinge înainte, chiar și când totul pare dificil. Acceptarea acestei dinamici este primul pas pentru a transforma imposibilul în posibil. Un exercițiu puternic pentru cei care doresc să urmeze această cale este să pună zilnic o întrebare simplă: cum pot aduce mai multă lumină în lume astăzi? Această mică atitudine începe deja să alinieze frecvența noastră cu scopul mai mare și să ne conecteze cu energia universală a vindecării. Transformarea durerii în învățare este o practică constantă care necesită răbdare și iubire de sine. Dar tocmai în această mișcare are loc adevărata transformare, arătând că Universul răspunde întotdeauna celor care sunt dispuși să se trezească și să meargă cu conștiință. În plus, amintirea că trezirea este colectivă și că frecvența luminii se multiplică atunci când este împărtășită, ajută la menținerea motivației. Alesul nu este singur, chiar dacă uneori simte singurătatea misiunii. Această conexiune invizibilă cu alte ființe de lumină întărește calea și amplifică impactul asupra mediului. Fiecare acțiune, fiecare gând și fiecare gest aliniat cu misiunea spirituală contribuie la extinderea conștiinței planetare, arătând că împreună suntem mai puternici și capabili să realizăm imposibilul. În cele din urmă, această reflecție finală este o invitație pentru fiecare cititor să se recunoască ca parte a acestui proces mai mare și să se permită să trăiască transformarea cu curaj și dragoste. Călătoria poate fi provocatoare, dar este și plină de frumusețe și semnificație. Spiritualitatea este un drum de lumină care ne cheamă să ne trezim, să creștem și să servim. Și în această trezire găsim vindecarea adevărată și conexiunea profundă cu Universul și cu misiunea noastră.